A făcut câteva unelte. Păi te-ai făcut unelte că în timpul ăsta eu m-am plimbat. Doar un pic exagerat n-a făcut. Dacă nu se vede din cauza mea. Nu băgați în seama. Vulpe ce faci? Bă, tu vorbești cu vulpile? Ce are? Două pixuri pentru fără fostaba. Hai să nu ne zgâcim. Eu de obicei așa îmi fac ca să am rezerve. Hai să mergem la căutare de... Messing în România. Ce mă? Hai să mergem la Messing în România. Stai bă, că nu mai pot să sar. Așa. Bă, tu mai ai văzut un copac pe... așa, de înalt? De junglă? De la mic? Da. Îmi imaginez, da? Puțin mai mic, cu 2 blocuri. Bă, mă, să... Cu 200 mic. Bă, să spawnă niște proste testoase. Uite, culoarea green. Adică culoarea green peste tot. Adică verde. Băi, de fac. Da, bă, am uitat să vă spun să dați like-uri. Multe like-uri am găsit, sap! Găină? Ce faci? Vrei să faci vrei să faci o cunoștință cu sabia mea? Ma, cât așa tu? Gabi, donează memerade după mapa ta. De ce? Să fac clipul ăștia. Ia să ce-mi dă ăsta? Hai bă, pe loc, firea la mea, deci eu la 36 de emeralde pe un clopot. Pe cu asta am luat 2 cărți de mending, bă. Tu ce n-ai? Par portocalbiu, Gabi. I-a dat o bucată până la urmă, nu m-am putut. Așa, Unde-i bă ăla? Ăștia au iarbă crescută în fața ca ușii. Mi-a dat un setea mea închis ușa nas. Morcovi. Nu vrei și de toți. Să mă duc puțin până în pădure, la urmă fac niște unelte de bază și am pornit.